Încheiem seara cu un interpret de muzică populară de peste Prut. A venit chiar acum de la Iași, se numește Cristinel Iordăchioa. Este un artist celebru dincolo și a venit aici pentru că, bună seara, aveți de lansat un album chiar acum în premieră la O Seară Perfectă. Mă bucur să lansez albumul pe care l-am realizat cu celebra orchestră Mugurel din Chișinău, sub bagheta maestrului dirijor Ion Dascăl, aici în studiourile din Chișinău, și vin să cânt prima melodie din acest album. Ce frumos! O melodie veseloasă, pentru că vin sărbătorile de iarnă și cu toții trebuie să fim mai buni, mai veseli, mai bucuroși și mai frumoși, la chip și la suflet. Îmi place și denumirea. Mândru sunt că sunt moldovean. Sunt moldovean. Așa, sunt moldovean. Aveți mai multe piese, aveți 17 piese. Da. Să înțeleg că veniți des la Chișinău, că putem să ne mai vedem și să povestim mai mult. Cu mare drag vin mereu și pe 2 decembrie vin iarăși la un eveniment, la o televiziune, unde un coleg de-al nostru și prieten din Chișinău își lansează propriul album. Foarte frumos. La Iași aveți concerte sau mergeți în toată România? Mereu avem concerte, cântăm la evenimente cu prilejul Zilei Naționale a României din 1 decembrie, numai din Fugi, în București, Iași, Pașcani și tot așa. Avem o agendă încărcată. Să bucurăm oamenii. În ce zile se odihnesc artiștii? Nu se odihnesc niciodată. Niciodată? Niciodată. Nu există odihnă pentru noi, pentru că așa este frumos, cât suntem în putere, cât putem arăta celor care iubesc muzica în general și în mod special noi, cei care interpretăm folclor, să fie alături de noi și noi să fim alături de ei, să ne bucurăm împreună. Știți, aduceți bucuria în fiecare casă, în fiecare inimă. Pe dumneavoastră, ce vă bucură cel mai des? Cel mai des mă bucur atunci când merg la concerte și văd că spectatorii sau telespectatorii vibrează cu noi și se bucură și ne zâmbesc și ne oferă aplauze. Aceasta este pentru noi cea mai mare bucurie și cea mai mare răsplată. Haideți să-i bucurăm acum și pe cei de acasă. Aplauzele nu o să le auziți, dar să știți că vor fi. Vă garantez. Eu vă mulțumesc tare mult pentru că ați trecut Prutul pentru O Seară Perfectă. Cu mare drag, suntem ca acasă. Eu vă las cu Cristinel Iordăchioa. Vă doresc o seară frumoasă în continuare și ne revedem mâine de la 16:00. Pe curând! Sunt la fiecare, văd că pitreșerea-i mare, dar nu-i veselii mult dacă scrip carul nu cântă. El pistruni eu din gură ca să facem voia bună. La joc să vă îndemnăm câte un păhăruț să bem. Hai noroc și-o strigătură, să bem vinul cu măsură, cât să uităm grijile și să învârtim horile mai. Ai hora strip ca și cu mine, jocul până la ziua îmi ține. Zi scripcarul nașii-mi place, cam un dor și nu-mi dă pașii. Ar din piept și rău mă frigi, doar mândra mi-l poate stingi. Păi nu cu apă din fântână, cu un sărut și o vorbă bună, dar el nu-i și cârșumarul, îmi dă vin să ne camarul. Hai noroc și-o strigătură, să bem vinul cu măsură, cât să uităm grijile și să învârtim horile mai. Hai să învârtim horile să, că pitreșerea-i frumoasă. Zi scrip care că-i zici bine, cântecul să-ni ia linii, vinul să-ni răcorească, jocul să-ni înveselească. Pitreșeța muvi șasul, chiuiță vă aud glasul, să ne prindă dimineața, că așa-i frumoasă viața. Hai noroc și-o strigătură, să bem vinul cu măsură, cât să uităm grijile și să învârtim horile mai. Hai uite așa-i frumoasă în viață, și ți-i drag să ții în brață. Tu știi bine măi scripcare, doar ascuns de tomulare, la inimioară îl ține legănat de o amintire. Cântecul și vinișorul îmi mai răscolește dorul,
atunci când cu prietenii și fac voia inimii. Hai noroc și-o strigatură, să bem vinul cu măsură, cât să uităm grijăli și să învârtim horii măi. Hai să pitria și împing de aleti, hai jucați flăcăi și fieti, și voi gospodari de viță,